Salutare lumea și bine v-am regăsit la un nou tutorial. În episodul trecut vă amintiți că am făcut un pamflet cum să downloadezi orice versiune de Five Nights at Freddy's, dar de data asta e altceva. După cum bine ați văzut în titlu, este vorba despre cum să-ți schimbi, nu știu cum să zic, acea liniuță de loading. Hai să vă arăt. Uitați, dau pe YouTube. Așa. De exemplu, uitați un videoclip mai bun avem și noi. Uite pe ăsta. Uite, vedeți liniuța asta? Așa. Hai mă. Scuzați, trebuie să-mi schimb mouse-ul neapărat. Bună ziua și bine v-am găsit, sunt Alex și astăzi vin cu un nou video tutorial. După o perioadă destul de lungă de timp, m-am gândit să fac un video tutorial, vi-l promisesem mai de mult. Uite, vedeți această linie. Windows 7 pentru a-l face mai rapid. Ați auzit? Sunt posesori de sisteme care au instalat Windows 7, deși aveau acest sistem la limita cerințelor. Vedeți? Această linie e din cauza unui Star Wars. Și Google s-a luat cu Star Wars, o grămadă de s-a luat cu Star Wars-ul. Cum puteți face acest lucru? Bine. Astăzi o să vă învăț eu cum. Trebuie să scriem aici www.google.ro și ne dă aici. Aici dăm pe orice săbiuță din asta. La să uitați, eu am dat pe aceasta roșie pentru că așa am vrut. Google Star Wars, se încarcă. Vă las până atunci. Bun, după ce s-a încărcat vă va arăta așa. Eu am cu albastru, dar pot să trec de cealaltă parte. Aici treceți de cealaltă parte. Și dacă vreți să rămână normal cum era Google înainte, dați aici și nu se întâmplă nimica. Niciodată. Dar eu o să las aici pentru că îmi place mult. Asta cu roșu așa. Asta e o femeie. Și să vă mai arăt ceva super tare. Cred că aici trebuie ceva, cum să zic, un telefon din ăla cu Windows, cu Windows. Uitați, zice aici, pentru a începe accesează g.co lightsaber/l1. Aici este foarte șmecher, deci e superb. Deci voi jucați Star Wars, iar sabia dumneavoastră laser este telefonul vostru. Vă mișcați cum vreți voi, sabia laser, vă apărați, ce faceți, nu mă interesează. Și poate merge și mie, asta e să încerc acum. Stați așa că mi s-a blocat telefonul. Așa, bine. Și a venit. În stare de dansă. Oleu. Hai că vă las până atunci. Sau lasă că... da, am uitat că nu pot. Lasă. Stați așa să-mi iau tableta. Poate cu tableta merge. Dar până atunci vă las aici. Am revenit, nu mi-a mers. Nu știu de ce, dar chiar nu mi-a mers.
În fine. Păi, sper că v-am fost de ajutor. Dacă v-a plăcut acest tutorial, nu uitați să dați like, share și toate celelalte. Ce ăsta? Jack cu Spy. Ia să dăm. O să-l instalez eu pe tabletă fix acum. Că îmi vine mie. Ia să vedem. De fapt nu, lasă, nu. Ieși. Stați un pic. Bine, sper că v-a fost de ajutor. Nu uitați să dați like, share, subscribe, tot ce mai vreți voi. Arrivederci copii!